Frumos și mi berbești. Ce faceți, dragilor, de că nu ne-am mai văzut? Eu cu treburile mele pe acasă am dispărut din nou 2 săptămâni. Asta e, ce să facem, na. Astăzi vin cu etalarea bonus pentru luna decembrie. Așa că hai să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Primul mesaj. Oportunitate. Ok. Iertare. Și intuiție. Iubire de sine la capătul cărților. Pentru unii dintre voi vorbim despre mesaje care ne duc cu gândul că viața, într-un fel sau altul, să spunem, sau, nu știu, da, hai să o numim viața. Viața îți dă o oportunitate de a te elibera de ceva ce nu te lasă să se integreze odată în tine acea încredere, îmi vine să spun, încredere în tine, în ceea ce simți, fără să te mai simți vinovat, fără să, wow, totul este ego aici. Pentru unii dintre voi, indiferent ce vă face să nu vă simțiți încrezători în propria persoană, ce vă face să aveți dubii în ceea ce vă privește, ce să vă facă să credeți că ori unii dintre voi că vă iubiți prea mult sau alții dintre voi că vă iubiți prea puțin. Aici avem iubire de sine, da? Respect, valoare. Care-i prețul tău, dragă berbec? Da? Totul este ego. Ego-ul tău îți induce sau îți spune, îți șoptește la ureche multe prostii. Venea să zic eu prostii acum, da? Multe rahaturi, ca să nu zic mai pe românește, că mi-aș dori să pot să fiu dezvoltă, dar mie că mi închid ăștia canalul, da? De-aia nu o fac, că eu de fapt nu sunt atât de diplomată, eu vorbesc ce mi în gușă și în căpușă. Ego-ul tău îți șoptește multe rahaturi la ureche, multe rahaturi de sunt o victimă, mereu am fost trădat, o grămadă de trădători în jurul meu, mă dezamăgește toată lumea, îi învinovățesc pe toți sau invers. Mie mi s-a întâmplat numai rele în această viață. E ca și cum mă simt vinovat că m-am născut pe acest pământ. De ce îmi vin mesajele așa? Care dintre voi sunteți pe unda asta, da? Pe partea asta? Dragii mei, iubirea de sine nu are legătură cu ce șoptește ție acea persoană din spatele creierului tău. Trebuie să înțelegem că vinovăția sau învinovățirea celorlalți nu este decât un aliment pentru ego-ul nostru. Da, poate sună paradoxal pentru unii dintre voi. Cu cât mai mult învinovățiți sau cu cât mai mult vă simțiți vinovați, cu atât mai mult scade iubirea de sine, cu atât mai mult ego-ul se umflă, pentru că ego-ul nu este doar, nu îi aparține doar narcisistului sau egoistului, îi aparține și victimei, da? Să nu uităm, cine nu știe să caute, dragii mei, da? Căutați în psihologie. Atenție la ce-ți spune acea voce despre tine, despre lume, despre ce se întâmplă în viața ta, pentru că nu te lasă. Acea voce nu te lasă și e doar ego, nu te lasă să-ți pui cu adevărat prețul corect, să te valorezi cu adevărat în ceea ce tu ești ca om. No. Ai oportunitatea, începând cu această lună, dacă vrei, sau cu această jumătate de lună încolo, da? Să începi un an nou, să zicem, eliberat de tot ceea ce vocea aia din spatele rațiunii îți șoptește așa pe ascuns și tu nici măcar nu ești conștient. Eliberează-te, dă drumul. Nu e vorba de a ierta, atenție, știți că eu cuvântul iertare pentru mine înseamnă altceva. Înseamnă mă eliberez de ceea ce nu mă lasă să mă umplu de optimism, de lumină și să am o conexiune
reală cu intuiția mea. Pentru că atunci când există ego, nu există intuiție. Să fie clar. Din punctul meu de vedere, din nou. Da? Așa că ți se dă oportunitatea să răscolești acolo în sentimentele de vinovăție sau în acuzațiile pe care le faci celorlalți, să răscolești în sentimentele de trădare pe care le-ai avut de-a lungul vieții sau în ultima perioadă sau în trădările pe care poate și tu le-ai, nu știu, comis într-un fel sau altul și să răscolești în tot ceea ce se întâmplă în tine, să vezi ce este ego și ce nu. Așa că ai treabă, dragă berbec. Dă-ți voie, de ce nu? Dă-ți voie să faci acest exercițiu. Mai departe, hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem 4 de cupe. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Asta îți spune acest card. Tu știi care sunt pretențiile tale, tu știi care... Acum, dacă vorbim despre iubirea de sine, că lipsește iubirea de sine, n-are nici... nu se pupă. Nu se pupă cu ce văd aici. Pretențiile nu vin din iubire de sine. Pretențiile sunt legate de ego, din nou. Avem aici, în această fotografie, măriți imaginea dacă vreți și uitați-vă cu foarte mare atenție la această imagine. Avem o bătrânică, pare că e o bătrânică sau, mă rog, e mai cu coană ea așa, îmbrăcată foarte elegant, da, această femeie de aici, care se duce la o cafenea și vânzătoarea, da, îi pune 4 feluri de cafea probabil în față, iar această femeie cu coană nu e mulțumită de nimic, de niciuna dintre cafele nu e mulțumită. Așadar, care sunt pretențiile ego-ului tău? Ce vrei? Ce minuni vrei să se întâmple în viața ta? Din punct de vedere egoic, atenție. Nu mai fi atât de pretențios. Încearcă să te eliberezi de tot ceea ce nu te conectează cu tine. Aici, dacă tu reușești să te eliberezi și să te reconectezi cu tine, probabil că vei face lucruri foarte mari în această viață. Avem îndrăgostiții. Această carte vine cu următorul mesaj. O vei face sau nu? Este o întrebare. Vrei sau nu vrei? Alegerea e a ta. Așadar, indiferent ce decizii trebuie să iei, pentru unii dintre voi trebuie să luați anumite decizii, însă nu puteți să luați deciziile dacă sunteți atât de pretențioși și dacă sunteți atât de, nu știu, poate ori în acea energie de victimă, ori sunteți foarte egoici și îi învinovățiți pe ceilalți. Aici e vorba despre vrei sau nu vrei, ce vrei tu de fapt în această viață, alegerea este a ta, vrei să te eliberezi sau nu, vrei să ierți sau nu. Nu știu, insist, nu știu dacă e vorba de a ierta pe cineva. Nu știu dacă e vorba despre asta. E pur și simplu poate fi sau a te ierta pe tine, că n-ai știut să faci mai bine în trecut, niciun fel de problemă. Însă, evaluează-ți un pic pretențiile, pentru că probabil sunt exagerate într-un fel sau altul. Știți că eu 4 de cupe îi spun de foarte multe ori cartea Mofturosului și aici în această imagine ne arată foarte, foarte bine. Mofturosul e pretențios, da? Nu intri în voie cu nimic, domne, nu-i convine nimic din ce îi oferi. Așa că, ce să zic, cam asta este ceea ce pot să spun. Voi evaluați și vedeți despre ce e vorba în viața voastră. Avem 2 de cupe care a mai ieșit la berbec, ăla cu dovleacul, da, unde zice că unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. Există o afinitate și o conexiune între tine și anumite persoane care poate că aici pentru unii dintre voi poate a avut loc, nu știu, nu neapărat o confruntare, dar un sentiment de trădare aici a existat în viața unora dintre berbeci. Ori tu te-ai simțit trădat de o anumită persoană cu care aveai o afinitate foarte bună, însă, insist, e doar ego. Aici ori a fost o neînțelegere de ego-uri
și vedem niște acuzații, ori v-ați acuzat reciproc, ori, nu știu, tu acuzi cealaltă persoană sau cealaltă persoană te acuză pe tine, habar n-am. Însă a lovit undeva la temelie, poate, discuția pe care ați avut-o sau, mă rog, acel sentiment de trădare, nu știu. Însă eu aș spune că a fost doar o chestiune de ego, poate din partea amândorura, însă aveți oportunitatea să faceți pace într-un fel sau altul. Însă, dacă pretențiile sunt mari, ca și cum, da, eu aș face pace cu persoana asta, dar există niște puncte și aici se spune, dacă această persoană, dacă tu ai o afinitate foarte bună cu această persoană, nu neapărat că e persoana iubită, atenție, da? Dacă tu ai o afinitate bună, sunteți foarte ok unul cu celălalt, ascultă-ți, Doamne, intuiția, ce zice intuiția? Să fii cu nasul pe sus și să nu vrei să ierți sub nicio formă? Pentru că aici te întreabă, ce vrei? Vrei sau nu vrei? Ce vrei? Alegerea e ta. Tu știi dacă mai vrei persoana asta în viața ta sau nu. Hotărăște-te, iluminează-te, fă ceva. Ai oportunitatea să o faci. Îți aparține alegerea. La capătul cărților avem turnul. Foarte interesantă și tare energie. Mie turnul îmi place pentru că turnul aduce trezire. Poate că era nevoie de o zguduială de genul ăsta ca fiecare dintre noi să conștientizăm când este ego și când nu este ego. Da? Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Nu știu dacă neapărat mai vine vreo zguduială în viața unora dintre voi. Poate că ceea ce s-a întâmplat a fost o zguduială și tu te simți, hai să zicem așa, într-un fel sau altul, frapat, îmi vine să zic, da? Așa îmi vine mesajul. Însă aici vorbim despre o altă oportunitate pentru a putea trece peste ceea ce s-a întâmplat. Bun, hai acum să vedem cu iubirea, care e treaba, care sunt mesajele de iubire pentru voi. Pentru berbeci. Foarte curând avem primul mesaj. Mare grijă la stegulețele roșii și căsnicie sau căsătorie pentru alții dintre voi. Sigur este ea, această persoană. Avem doiul de cupe aici, avem îndrăgostiții. Pentru unii dintre voi e posibil aici să vorbim despre o nouă oportunitate pe care probabil aceste mesaje încearcă să ne reveleze, să ne spună că puteți să vă dați o altă oportunitate acestei relații, însă ascultați-vă intuiția, dragii mei, pentru că voi știți dacă persoana asta este potrivită pentru voi sau nu. Mie indiferent că sunteți într-o relație sau nu, adică dacă aveți o relație sau sunteți burlaci, aici vorbim despre o persoană cu care tu ai o afinitate, însă pentru că ai tu așa niște pretenții foarte mari de la această relație, de la această persoană, e posibil să nu se concreteze acele pretenții ale tale, ori pentru că sunt prea mari, ori pentru că sunt egoice, ori pentru că sunt, nu știu, ireale sau nu știu dacă irealiste e corect, nu cred, în fine, mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Pentru că în momentul în care avem pretenții prea mari de la cineva, indiferent că avem o conexiune bună cu acea persoană, nu-i dăm o oportunitate, pentru că nu îndeplinește, domne, X, Y, Z pretenții pe care eu le am. Îndeplinește doar una sau două, dar restul sunt praf și nu vreau să intru într-o relație cu această persoană sau nu vreau să continui relația cu această persoană. Mare grijă la stegulețele roșii se referă la faptul că vor veni semnale către tine. Dacă tu îți asculți intuiția, vei ști, da? Aici vei ști să alegi sau vei ști să faci diferența între dacă persoana asta este sau nu, sau merită sau nu
să continui sau să începi o relație cu ea. Acum, doar de voi depinde. Nimeni nu poate să vă zică ce trebuie să faceți, pentru că de-aia ni s-a dat la naștere liberul arbitru și de-aia ni s-a dat intuiție. Așa că probabil că foarte curând vor veni anumite semnale care să te facă să, într-un fel sau altul, să te pună, vine să zic, să te pună în tensiune, vine să zic aici cu turnul, care să te trezească odată și să te hotărăști. Vrei ceva cu această persoană? Vrei să continui această relație? Sau nu? Avem mesajul, sigur este ea. Indiferent că sunteți sau nu într-o relație, insist, mesajele spun că e posibil pentru foarte mulți dintre voi să fie persoana potrivită pentru voi. În acest mesaj de foarte curând avem un submesaj aici care zice următorul lucru. Decide exact ceea ce îți dorești, pentru că tu ai mari pretenții aici. Atenție, da? Decide cu exactitate, dacă vreți să traduc mot-a-mot, decide cu exactitate ce vrei pentru ca acel ceva să ajungă la tine cât mai curând. Așa că, dacă nu ai pe nimeni, n-a apărut nimeni, decide ce fel de persoană vrei să intre în viața ta. Cât ești de pretențios, evaluează-ți pretențiile, dragă berbec. Eliberează-te de toate tâmpenile mentale sau pretenții pe care le ai și încearcă să te hotărăști dacă vrei sau nu o relație, dacă într-adevăr cauți pe cineva cu care să ai o afinitate. Și intuitiv, pentru că berbecul este foarte intuitiv vei ști cine este persoana potrivită pentru tine când va apărea. Însă, tu trebuie să ai grijă la stegulețele roșii. Stegulețele roșii sunt semnale care pot să-ți spună, domne, persoana asta este sau nu este potrivită pentru mine ca o relație viitoare de, nu știu, serioasă sau o căsnicie. Tu vei ști, însă va trebui să știi să vezi acele semnale. Da. La cei care aveți o relație aș mai adăuga că dacă voi aveți probleme de ego aici între voi doi, că sunteți două pietre tari fiecare dintre voi, sunteți pretențioși fiecare dintre voi, dacă semnalele vin prin faptul că ori există lupte de putere sau lupte de ego-uri aici, ori pentru că fiecare dintre noi avem pretențiile noastre și ceva nu se pupă, domne, aici cu îndrăgostiții, da? Trebuie să facem o evaluare și o alegere peste ce putem să trecem, care sunt limitele noastre. Stegulețele roșii ne arată o limită. Eu peste asta nu pot să trec, tu peste asta nu poți să treci. Ok? Fiecare dintre noi avem pretențiile noastre în această relație. Ce facem cu ele? Doiul de cupe arată potriveala dintre voi doi, mergeți, stați de vorbă, vedeți cum ajungeți la un consens. Trebuie să se ajungă la un consens, pentru că sunteți potriviți unul pentru celălalt. Punct. Nu pot să spun altceva. Foarte tare mesajele. Hai să vedem. Mai departe, alte mesaje pentru Ups. Mamă, s-au întors. Câte avem aici? S-au întors 4. Hai să le luăm. Le luăm, că cine știe ce vor să ne spună. Primul este, vrăjitoarea. Ia uite că am început aici cu magia neagră și cu blestemele. Ok, avem acest mesaj, hai să vedem cum îl legăm. Următorul mesaj este ancora, care vine cu mesajul stabilitate și siguranță. Avem roata, care vorbește despre finaluri și noi începuturi. Și avem dintele, care vorbește despre control și schimbări. Poate unii dintre voi, dragii mei, aici, ce să zic, la capătul cărților avem gardiana înțelepciunii. Avem balena. Balena știm că este singura, cel puțin această balenă, acum nu vine în cap cum se numește această
rasă de balene, dacă vreți, această specie, pardon. Da, uite așa, mi iese spontan tâmpenia, însă această specie de balenă, nu mai țin minte cum se numește, însă știm că balenele în general, sau această specie în general păstrează în memoria ancestrală, în memoria lor interioară, locul unde, da, la fel cum sunt anumite broaște țestoase care merg și depun ouăle în locul în care ele s-au născut, la fel și înțelepciunea acestor balene care, fără să fi ajuns în viața lor în acel loc, știu cum să ajungă în acel loc, da? Așadar, tu vii cu o înțelepciune extraordinară de care probabil nu ești conștient. Poate că ceea ce se întâmplă este doar acea fațetă, cum am zis, a ego-ului, a acelei voci din spatele rațiunii tale care te influențează și te manipulează în anumite momente. Pentru că aici avem, pentru unii dintre voi, imaginea blestemelor ca și cum am fost, nu știu, blestemat. Îmi cer scuze. Așa e. Parcă am fost blestemat, parcă sunt, nu știu, mi s-au făcut vrăji, farmece și alte tâmpenii. Când ajungem să credem în așa ceva, ne pierdem acea înțelepciune, ne pierdem intuiția, ne pierdem tot contactul cu umanitatea. Ne ducem în partea obscură a vieții și zicem că totul e din cauza, da? Acuzăm, da? Noi suntem îngeri, n-am făcut absolut nimic niciodată, viața a fost monstruoasă și jegoasă cu mine. Da, dragii mei, dacă vă deranjează limbajul meu, îmi pare rău, nu cred că berbeci stă așa într-o bucată, nu cred că deranjează, însă dacă mai sunt pudici la urechi, așa, îmi pare rău pentru voi, mergeți pe canalele care se vorbește așa, respectuos, eu nu cred că îmi lipsește respectul față de voi, însă dacă nu vă mă place felul meu de a fi, îmi pare rău pentru voi și atât. Avem ancora, e ca și cum se spune, ancorează-te în realitate, lasă vrăjile, lasă puterile blestemelor, lasă lumea obscură în spate, vine să spun, lasă umbrele în spate. Ancorează-te în prezent, ancorează-te în viața ta. Îmi vine mesajul așa, tu ești persoana care poate să-și ofere sau pe care te poți baza întotdeauna. Nu te poți baza pe ceea ce îți spune acolo vocea aia din spatele rațiunii tale. Nu. Tu bazează-te pe tine, creează-ți o ancoră, ancorează-te undeva, creează-ți o stabilitate singur. Nu trebuie să te agăți de toate prostiile care se spun prin, nu știu, prin lumea spirituală sau ce știu eu, te duci la una să-ți dea în cărți și zice, ai coloniile legate, de-aia nu-ți merge ție căsnicia, dragii mei, treziți-vă și nu mai ascultați prostii de genul ăsta. Da? Lucrurile se rezolvă în momentul în care nu mai există ego-ul ăla din spatele minții noastre și noi, intuitiv, știm ce, Doamne iartă-mă, trebuie să facem, da? Roata schimbării, venim aici cu finaluri și noi începuturi. Este vorba despre a finaliza o perioadă obscură în care te-ai ancorat doar pe negativ, ieși de acolo și începe din nou. Ai oportunitatea, prima carte este oportunitate, ai șansa să începi de la început, ancorat în realitate, în control. Și controlul ca să facem schimbări nu l are altcineva decât noi înșine. Viața nu poate să te schimbe sau să te dea peste cap, da? Nu pot veni surprize, turnul în viața ta, fără ca tu să vezi că sunt pe vine, da? Că sunt la colț. Ceva ne anunță întotdeauna că nu vrem să vedem sau că ego-ul nostru nu vrea să vadă sau să accepte anumite semnale. Când ajungem să cădem în această
da? Să ne ancorăm pe negativ, doar pe negativ, aici deja viața mai clară de atât nu poate să fie. Tu ești singurul care poate să facă schimbări, care are controlul să facă schimbări, punct, nu pot spune altceva. Indiferent că vorbim în schimbări în legătură cu relația, cu faptul, cu modul în care tu te comporți, te exprimi și așa mai departe, da? Da. Dacă vrei să creezi stabilitate și siguranță, tu trebuie să finalizezi un ciclu și să începi unul nou, făcând schimbări importante în viața ta. Nu pot să spun mai mult. Schimbări care să te ajute să intri în contact cu acea înțelepciune, cu acea intuiție pe care tu ți-ai pierdut-o. Ancorându-te doar în negativ, nu mai vezi altceva. Sau n-ai mai văzut altceva până acum. Foarte tare etalarea, wow! Da, evaluează-ți, îmi vine să spun toate acele lucruri și toate pretențiile și na. Avem culoarea gri aici. Finalurile sunt inevitabile. E ca și cum, ok, poate acum totul pare urât, obscur, însă nimic nou nu poate începe în viața noastră dacă nu pierdem ceva sau dacă nu se finalizează ceva. Dacă nu închidem un ciclu. Da? Mie îmi vine să te întreb ce ai avut și ce ai pierdut, dragă berbec. Ce ai pierdut sau ce nu vrei să pierzi? Ce crezi că pierzi sau ce crezi că ai pierdut sau ce crezi că vei pierde? Întrebări de genul ăsta îmi vin în minte. Întreabă-te, de ce nu accepti un final? Finalul a ceva, eu nu spun că e finalul unei căsnicii sau finalul, nu, dimpotrivă, aici nu pare să fie vorba despre asta. Este finalul unei perioade obscure în care v-ați ancorat sau ați stat ancorați. Nu e vorba de a pierde pe cineva sau de a finaliza o relație, nu. Este închid ușa trecutului și deschid ușa viitorului. Dar eu trebuie să fiu ancorat în prezent ca să pot să am un viitor, nu-i așa? Da. Avem stelele, poți să-ți manifesti toate dorințele. Dacă tu ești pretențios în dorințele tale, și nu le evaluezi să vezi, băi, se pupă sau nu se pupă pretențiile astea ale mele și o țipea ta, aici eu nu neg că toți avem puterea să ne manifestăm dorințele, însă trebuie să știm ce dorințe, dacă dorințele sunt realiste sau sunt din moftă așa, da? Că nu mi-ajunge nimeni cu prăjina la nas și eu trebuie să fiu cine vreau să fiu. Acum, nu știu ce să zic. Tu poți să-ți manifesti toate dorințele, dar dacă nu faci acea evaluare a pretențiilor, dacă nu închizi un ciclu, nu știu ce tip de manifestări poți să ai în viața ta. Vei vedea aici anumite semnale. Ce să zic? Avem turnul din nou. Deconectează-te, îți spune, și relaxează-te o leacă. Așa îmi place mie să-i spun acestui mesaj. Când a fost ultima oară când ai stat degeaba și uite așa, ai făcut lumânarea pe perete să zici, băi, vreau să stau în cap să mă relaxez. Să-mi vină mintea la cap un pic. Când ți-ai dat voie să îți odihnești mintea care probabil te duce în prăpăstii. Wow, totul e negru, totul e urât, totul e dezastru, totul e... hiperventilezi. Când a fost ultima oară când ți-ai dat voie să te relaxezi, să faci ceva pentru tine sau să nu faci nimic, să stai pur și simplu așa în cap, ca ăsta, da? Ca persoana asta. La capătul cărților ce avem? Biblioteca. Preia controlul asupra poveștii pe care ți-o spui. E ca și cum viața sau, mă rog, evenimentele din viața ta te
manipulează. Avem aici o mână, tu ești ăsta de aici, din centru, da? Asta, că e o femeie, pare a fi. Și această mână are ațe pe care, uite așa, te joacă și te duce te lași dus de evenimentele care se întâmplă în viața ta, fără ca tu să fii prezent, fără ca tu să fii în viața ta și să zici, stai puțin că nu las evenimentele să mă controleze, eu sunt cel care dețin controlul asupra evenimentelor din viața mea. E ca și cum eu prezic ce vreau să se întâmple în viața mea, nu vin evenimentele să-mi spună ce trebuie sau cum trebuie eu să mă comport sau să vorbesc sau așa. Aici vorba despre care este povestea în prezent, care e povestea în viața ta în acest moment, ce fel de poveste trăiești. Una în care tu deții controlul sau una în care viața în sine deține controlul asupra ta. Foarte tare talarea, puteți să o reascultați de câte ori aveți nevoie pentru că e foarte, foarte, foarte hai să spunem așa, punct ochit, punct lovit pentru unii dintre voi, bineînțeles, n-are cum să fie pentru toată lumea. Nu mai am altceva, dragilor, sper că vă poate fi de folos această talare, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare, să sperăm că reușesc până în Crăciun, dar oricum vă zic Feliz Navidad, vă zic sărbători fericite și să ne vedem cu bine în noul an care o să fie super tare. Da, vă pup, ne vedem, ceau!